Șoricelul cel viteaz. A fost odată ca niciodată un șoricel tare mititel, care se credea viteaz și îndrăzneț. Se aventura adesea pe afară, deși bunica sa l-avertiza mereu că s-ar putea să se întâlnească cu coana pisică. Într-o zi, șoricelul nostru mititel ieși ca de obicei din căsuță și o porni curajos la drum. Ajunse lângă o întindere mare de apă. Ce-o fi asta? Se gândi. Știu cu siguranță că este un lac dintre cele mari despre care am auzit atâtea povești. Oare s-or afla crocodil în el? Dar ce-mi pasă mie? Doar nu va fi frică de un piet crocodil. Își spuse și intră curajos în apă. Văzând că nu e adâncă deloc, o trecu repede, iar odată ajuns dincolo, realiză că lacul cel mare nu era decât o urmă de pantof care se umpluse cu apă după ultima ploaie. Mai merse ce merse și numai ce zărește în depărtare două umbre. Vai, or fi urși, ia uite-i cum se luptă, sunt mari și fioroși, dar nici că-mi pasă, voi trece tocmai pe lângă ei. De ce m-aș abate din drum pentru doi urși? Își spuse șoricelul. Se apropie fără vreo strângere de inimă, dar când se treacă prin fața lor, realiză că nu erau decât niște hârcioci care se alergau prin iarbă în joacă. Noaptea se lăsa, așa că șoricelul se îndreptă de grabă spre casă. Era obosit, lihnit de foame și îi povesti bunicii aventurile prin care fusese dat să treacă. Bunica l-ascultă zâmbind, iar la sfârșit îi spuse doar atât. Cu timpul vei deveni mai înțelept, micuțule.